Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou episod de Modern Combat. Acesta episod este nou în seriale. Eu sunt foarte avansat pe acest joc, că m-am jucat foarte mult. L-am de un an. Că altfel nici nu mă jucam așa ceva. Da, nu vă supărați că mai apar niște reclame, nici eu n-am ce să le fac. Credeți-mă, și pe mine mă enervează. Da, este un nou update, înainte era mai nașpa acest joc. Dar acum acest joc este frumos. Și iar mie îmi place. Și puteți la Stablipex să luați cu de-astea. Nu știu chiar cum se numesc. Și vreau să-mi iau această cutiuță, cam 40, și asta costă 40. Și zi de zi, dacă intri pe joc, îți dă câte... ce să aleg, ce să aleg? Asta. Frumos. Aici, frumos. Stai așa, că îmi sună mie telefonul. Stați doar un pic. De fapt, stați că mi-am primit un mesaj. Mie mi se pare foarte frumoasă această melodie. Așa. Așa că ai primit încă unul. Da. Gata, imediat am revenit. Așa, frumos. Hai vedem la ce am câștigat ăla. Ținta. Aici, oare? Nu, era o altă armă. Că m-am uitat să mă mai uit ce armă era. Sincer, ce armă era. Pe mă interesa insigna aia. Killsing. Da, apropo, unele insigne le-am cumpărat eu. Mi-am luat de pe cu bani de ăștia. Da, și acum să intrăm într-o rundă. Online. Sign me up. Aici. Start. Da, aveți energie. Și nu am mai intrat nicio de mult pe acest joc frumos. Și s-au făcut multe schimbări. Multe. Unele le știam, dar pe altele, cele mai multe nu le știam. Că n-am mai intrat vreo aproape 3 luni pe ăsta. Și sunt multe schimbări. Înainte aici la liniuța asta scria loading. Dar acum văd că ți arată că se încarcă. Da, și jocul acum este mult mai bun. Și mie îmi place. Sper că și vouă o să vă placă. Dar tot niciodată n-am înțeles ce durează atât de mult să se încarce mărâta de mapă, frate. Tot timpul a durat mult. Dar nu știu, parcă mi se pare că acum cu loading-ul ăsta mai nou, cu update-ul, mi se pare că încarcă mult mai greu și chiar încarcă. La mapa asta nu-i bună arma asta. Jocul ăsta. Da, uite, și astea s-au schimbat, înainte erau altfel, frate. Dar câte nu s-au schimbat. Da, trebuie să mă uit pe aici. Pe la ce mai este suport. La astea același. Eu l-am luat, nu-ți mai arată
roșu, acum e mai trofel mai bine. Eu sunt la albaștru, vedeți aici sus. Și am un kill. De unde vin aia? Uite-l pe unul. Da, nu vă mira de ce joc așa de prost, n-am jucat de mult. Și mie îmi place jocul ăsta. Așa. Da, bătem lați pe ăștia. Că sunt proști. Bun. Da, și e puțin mai mult lag decât față de cum joci înainte. Dar eu vreau să votez mapa. Uitați aici la vote map și eu o votez pe asta. Și o să alergăm pe aici. Să-i căutăm pe aia răi. Dar sincer sunt mai buni ăștia răi față de ăștia noi. Bine bă că le arăt-o cuțitul. Ia uitați asta ce armură bună are. Da, și apropo, puteți să vă luați alte arme cu punctele care le luați. Alte pistoale și toate chestiile. Nu mă, ce iau pe ăștia pe aici. Încărcăm și pistolul. Da, și am câștigat. Și cam atât și cu acest episod. Da, sper că o să vedeți și continuarea.